Adela, bună ziua, ce doriți de la viațășoara mea? Bună ziua! Mă ajutați acum pe bune să fac niște bani. Mai mulți bani. Să vă fac mai mulți băruți. Dacă înseamnă să face domnușoare, vă pup domnușoare. Să face cum să ne să facă. Așa. Ini, bini, bini, bu. Hai să extragem și ăsta, că să vedem ce ne dacă vezi dumneavoastră cu bani. Așa. Extragem 3. Bicicletă. Om pe bicicletă. Asta înseamnă că foarte curând o să vă rupeți gâtul. Da, așa. Cărucior. Foarte curând o să vă ciocănească unul și o să aveți copil. Să treacă tot. Mânzul de basket. Sunteți lesbiană? Da. Bun. Să stați acum vă fac magia cu bani. Inimini, fai parte de bani telecom, bum! Așa, da, bună ziua, da, să rămână. 15 milioane, vă rog. Cât? 15 milioane, Dumnezeule! Puh! Nu plecați să vă puneți dracu să plecați, că eu v-am făcut aici magia și dumneavoastră nu plătiți. Vedeți că vă fac magia. O să te cași pe tine chiar acum. Bum! Vedeți că vă căcați pe voi de că nu plătiți. Futu-vă în gâți. Veniți, futu-ți gura, mătiță-ță,